Așa am revenit cu partea a doua. Asta e o minge de la Adidas, Euro 2016. Din Italia. Lasă mingea aia pe margine. Aceasta e o veche. Așa, aici portarul. Stai în poartă și taci, lasă-l pe soare. Trebuie să o aruncăm. Nu, asta las-o afară, las-o afară. Hai mă că avem. Noi avem și teren de fotbal, dar am ales să jucăm aici pe iarbă, că nu știu, poate să arunce și el. Dăm ușor că doar ce s-a apucat e cariera de portar. Și nu v-am spus, abonați-vă, lăsați un like, comentarii cu ce vreți să mai fac. Dacă vreți să fac un Q&A, spuneți. O să vină și iarna, când o să pună zăpada, poate o să mai filmez și atunci. O să filmez în fiecare zi oricum. Ia și tu gunoiul ăsta de aici. Hai, fugi în poartă, fugi în poartă. Ești gata? Și a fost gol. Hai că dau ușor cu latul. El e foarte bucuros că apare pe YouTube. Dacă vreți să-l aveți la prieteni, poate o să vă las Facebook-ul lui în descriere. Hai, du-te pe minge! Necesar pe ce interesează. Să-mi dați mai multe fete. Hai, aleargă, aleargă! Hai, șut! Bravo, oricum ai dat bine. Pentru el are 9 ani, dă bine, pentru că e și mingea asta grea. Aoleleo. Filmează și tu puțin, că trebuie să mă relax și rest. Vezi, uite așa ții, da? Da. Hai mă, nu așa. Nu să așa ce face. Așa, acum facem și scheme. Bună ziua. O să numești Soares Nea pe Facebook să mă căutați. Bă, sunt treci filmare. Hai, treci. Deci nu mai pot, nu. E un frig. O să mai filmez câteva shoot-uri când îi dau eu lui. Unde e mă mingea? Aici. Hai, fugi, fugi! Acum o să-i mai dau un shoot. Hai mai repede! Pun pe pauză până vine el în poartă. Gata, am revenit după pauză. Portarul până a venit, a avut și el nevoile lui personale. Și după aia ne ducem pe teren, după ce îi trag acest shoot. Bineînțeles, doar dacă dau gol. Bine, portare. Hai, dă să-ți mai dau repede unul. Scoate așa pe voleu. Mamă! Și hai! Oh, gol! Și pun pe pauză și revenim pe teren. Gata, am revenit. Au trecut vreo 10 minute pentru că noi ne prosteam pe drum. Și aici este terenul. Partea asta, care gardurile sunt rupte câteva și partea aia. Ce să faci? Avem și noi teren. Hai, du-te în poartă, ne jucăm cu mingea asta. O să jucăm și șutul la bară. Hai mă că jucăm și șutul la bară, dar nu prea are cine ne filmeze. Te filmez eu. Nu, hai. Du-te în poartă. Bă, te duci? Nu avem niciun copil. Ia tu căcăria asta în jumatea terenului. Nu, asta e lipită. Nu, hai, du-te. Du-te, bă. Ia uite, bă, abia alergă, bă. Hai mă că nu pot să dau tare să țin telefonul în mâna. Asta s-a dus pe lângă vinclu. Bă, dădui în gâlcă.
Mingea asta e veche, are gâlcă. Aici putem să-l mărim pe portar. Bă, tu ești prost? Bravo. Apără și el un șut. El apără doar șuturile de ăștia când dau eu încet. Dacă aș avea pe cineva care să mă filmeze, eu aș putea să-i dau și tare. Hai, du-te în poartă. Oh, bă, o dată. Bă, eu nu te mai postez pe YouTube dacă nu te miști. Stau o oră să se încarce videoclipul. Făcusem unul la început, dădeam și noi. Era frumos, dar mă sună un prieten. Ce te faci? Iar mi s-a ieșit cu șiretul, pauză. Și am revenit, du-te mai repede în poartă. Hai, hai. Îi dau cu stângul acum. Oh, s-a dus frumos cu stângul. Dă-o-ți dreptaci. Dau așa. N-ai, bă, frate. Bă, de ce nu scoți, mă, și tu altă minge pe teren? Uite-te și tu ce gâlcă are. Hai odată. Are mingea, e foarte bună, dar lasă decât pe poiană să o scoată, pentru că, na. Și asta are gâlcă și când îi merg gâlca și nu poți să-i dai nici tare. Poate sparge mingea în videoclip. De ce fugi, că dau ușor? Hai, scoate-o, las! Ești gata? De ce fugi, mă? Hai, după minge. Punem pe pauză că a zburat mingea vreo 40 de metri. Gata, m-am dus și după minge. Îi mai dau un șut și după aia dăm și noi la bară. Că așa vrea dânsul. Hai, Cristi. Hai, soare. Hai, apără tu, lasă șmecheria. Fii șmecher. Dacă dau acum în gâlcă. Bă, ce faci, mă? Hai, să mai dau un șut. Acum am dat puțin mai tare. Eu încep. Hai, dă-te la penalti. Suarez. Da, Suarez, hai. N-a dat băiatul bara. Ține, hai. Dar vezi cum filmezi. Ronaldo. Ronaldo se pregătește. Ronaldo a plecat. Ronaldo, na. Cercai și dau bara. Da. Ia uite, acum la afară că dau. Uitați. Dau cu ochii. Ochi închiși. Stai, mă las. A dat frumos, a văzut, nu? Da, hai. Hai, acum eu dau. Vezi, ia. Hai, dă-i. Dă să ți-o pun. Nu las că eu pun singur. Da, dă-i cu ochii închiși frumos. Aici. Dă-i de unde vrei tu. Oh, ce aproape de bară, băiat. Nu mai ai, pe aia o dădeai așa, chiar dacă dădeam nu se pune. Gata, am mai filmat, lasă că dau eu. Eu vreau să dau încet. Haide. Uitați-le acolo pe fratele 3. Asta e fratele nostru 3. Bă, frate, stai să te filmăm. Stai, bă! Merg cu YouTube. Stai că noi filmăm pe YouTube, ești nebun. Am canal de YouTube. Am 4 sau 5 avanți. Fratele meu care mi-a întrebat filmarea trecută, ia uitați-l aici. Cosmin Valentin Puteți să CV. căutați Rămâi pe afară? cu CS. Acolo. Mai târziu vii pe afară. Vezi să mă ca... Băi, stați mă, băi, Cosmine. Mai târziu vii? Ăsta e foarte musculos, e șmecher băiatul. Vezi să mă cauți pe YouTube, BDY spațiu Cilviu, da? Așa, uitați.
Eu sunt Soares. Să Da, mă da. căutați Messi, Soares, Neymar. Da, da. Săra. Messi, Soares, Neymar, să mă căutați pe Facebook. Mingea mi-a lăsat mie pe teren, nu? Nu. Hai să dăm. De stai? Eu dau traversală. Stai mă, lasă-mă că dăm la bară. Păi eu filmez o oră. Da, și va da el peste poartă. Doamne! Acei prieteni nu sunt mai prieteni. Hai mă, lasă-mă. Hai, Coline! Dă-te, mă! Hai! Hai, bă! Hai, Cozi, Doamne, mă apuc și-o fac 100 de piciori, hai! No. Mai și ratează. Vezi să mă abonezi, să te abonezi. Edici Libiu.